Ați auzit despre războiul din Ucraina? Nu, la teorie. Ce Mă să nu părere aveți? vii și la noi. Ce părere dumneavoastră aveți? Să nu vii și acolo, să nu vii și la noi. Cum credeți? Trebuie să susținem sau putem să susținem poporul ucrainean moral sau din alt modalitate? De ajutor, trebuie să susținem, nu susținem. Și noi avem aici o petiție care o trimitem la Rada Supremă din Ucraina ca să susținem moral pe Ucraina și apără țara lor și acordă un scut și o protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv pentru Republica Moldova. Deoarece dacă cedează Ucraina, rusul cel mai probabil că vine următorul. Moldova. Vine și la noi. Vine peste noi, da. Ei poate și pace n-ar mai veni. La fel Poate s-a dorim, terminat și acolo. da, poate să terminăm pace totuși. Nădejdea la... Dorim o colaborare strânsă între armatele noastre și a Republicii Moldova și Ucrainei. Deoarece noi avem ce învăța de la armata din Ucraina, deoarece ei deja de un an de zile stau și luptă pentru țara lor și adică prin revărsare de sânge, dar și apără țara lor. Și noi avem multe ce învăța de la armata Ucrainei. Da. Și recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat acum și Crimea, Donetskul, Luganskul și Zaporojie. Sunteți de acord că așa o scrisoare pentru a susține poporul ucrainean moral? Să apăr țara lor, ei doar noi Da, ne-au dat конечно, pe nimeni. de la noi tot azi ne apărăm țara noastră. Nu s-a așa. Dacă sunteți de acord, veți lăsați o semnătură. Ce părere dumneavoastră aveți despre armata noastră? Cum credeți? E bine Dar eu dezvoltată, e slab nu dezvoltată? Armata noastră. Nu pare că noi Armata noastră armata, e că nu avem, e slabă armata Da, e noastră. foarte slabă. Și cum, Slabă. Și azi apărăm, noi nici n-avem și ne apăra. Chiar să vine. cum credeți dumneavoastră? Trebuie să investim în armata noastră, să avem o armată competitivă pentru a ne putea apăra în caz de ceva. Dar cum trebuie? Trebuie să avem armata noastră. Ca și oricare Dar țară, da. fiecare țară trebuie să aibă armată. Însă acum, la momentul dat, noi avem o armată doar de 6.000 de soldați, cum vi se pare, în comparație cu armata Rusiei, care sunt mii și mii de Eu oameni. mai sunt mică armata, e mică armata și ce armată avem noi? Ei, Asta este populația slab. ei Și populația mică. a noi. Și armata e slab dezvoltată Da, e și slab, cred da. că trebuie de investit în ea pentru a fi Da. mai bine dezvoltată. Și la fel avem o petiție care o trimitem către deputații noștri. Așa cum avem nevoie de poliție și pompieri competenți, avem nevoie și de o armată puternică dezvoltată. Prioritățile pentru armată competitivă sunt o armată profesionistă, rezerviști pregătiți, tineretul pregătit, conscripția obligatorie este dezbătută dacă contribuie la o armată și rezerviști profesioniști, pentru că cei mai capabili scapă și în rezultat sunt recrutați cei mai slabi. Adică tineretul care... Acum tineretul la noi din Moldova nu vrea la armată. Adică ei fug la Plătesc asta. bani și fug. Da. Sau mulți pleacă pe Iau două scotare. băieți și am Da. eu făcut armata. La fel, o prioritate este cultura militară a Republicii Moldova trebuie să se schimbe. Să facă participarea în antrenamente militare onorabile, patriotice, interesante, sportive, sociale, cum este în Elveția sau Finlanda. Ați auzit despre Elveția? Este la fel o țară mică, ca și noi, neutră, dar însă au o armată foarte bine dezvoltată. Și la fel să avem armament care nu poate să fie cumpărat din străinătate, să fie fabricat în Republica Moldova, întreprinderi private, pentru a crea locuri de muncă și pentru a nu fi Dar la noi limitați. unii să fac armament. Păi acum nu se fac. Asta e un punct pe viitor, ca să creează... Pe viitor. Viitor când ar fi. România noi, dar nici nu Dacă sunteți de acord. Ați auzit despre posturile TV care s-au închis acum? Dar cu cele mai bune posturi sunt închis. Da, ele erau buni la filme, adică erau La multe filme, aveai și emisiuni prăviri, da. interesante, da, dar la fel erau și multe noutăți false. False? Multă propagandă rusească. Era propaganda liderului Putin și la fel aveam niște petiții care scriu. Ei, dar era interesant. Programul era interesant. Programele, da, dar erau și multe noutăți false. Ca și cum spuneau E de fals, nu știu. că ucrainenii se atacă singuri pe ei, sunt Am proști, auzit de da. asta, dacă Dacă- ucraineni cu ucraineni se bat în dânsă și per... Asta cum e Spun că posibil. Rusia нападает la Rusia acum. Da, și noi mulțumim deputaților și ministrii noștri pentru lucrul lor eroic de a închide presa controlată de Federația Rusie în Republica Moldova și efectele groaznice ale presiei ruse care erau acolo. Să luăm situația Republicii Moldova. Noi trăim la noi în țară și noi aici avem ruși în țară, avem ucraineni, avem găgăuși. Lasă trăiască la noi în țară. Nu avem nicio problemă, dar Să nu știți dus în alte țări. da, se duci în alte Să țări nu și acolo interesează. nu vorbesc în limba română, dar vorbesc în limba statului cela. Dar noi avem aici minorități care nici nu doresc să învețe limba noastră, nici nu respectă asta.
Chiar văd, negritenii ăștia vorbesc moldovenește, sunt stărui, sunt Da, învață. noi sunt stărui. mulți care ruși trăiesc numai câțiva ani în Republica Moldova și sunt de... Gândesc că dar să învață moldovenește. Da, chiar dar ei- rușii care trăiesc de 30-40 de ani aici nu doresc să învețe limba. nici n-au încercat. Și nici nu recunosc că limba asta este limba română. Nici nu De e exemplu, avem aceleași tradiții ca și în România. De exemplu, avem aceleași dansuri, hora, sârba, băsmăluța. Sunteți de acord cu aceasta? Și avem și aceeași limbă. Și dacă să vorbim despre unire, ați fi de acord să ne unim? Cândva noi ne-am unit, am E fost mai uniți. bine, fiecare la casa lui. Mm. Fiecare la casa lui. Ia, trăim bine ca frații, da, e acasă, noi acasă.